tot. Ia, Hai, chitară! ia auzi. să apară și Biju. Cum ar fi? Ar fi prea mult, nu? Pentru live-ul ăsta.
Ia deschide. Se cânte în afară de acolo. Se cânte în afară. Ha! Adiez minor, da? Amișule! Solo, oameni buni! Oameni buni! N-am avut bani de Bijou, dar mi-a lăsat vocea lui în orgă. Mi-a lăsat în orgă și e bine așa, da? Fii atent!